Mergem mai departe. Premiul de excelență pentru susținerea femeilor în cyber security îi revine doamnei Maria Manuela Catrina, director Școala Europeană Ovidiu Șincai. Felicitări! Am plecat cu măștile, mulțumesc mult! Și o iau nu ca o răsplată pentru ceva făcut, ci ca o obligație pentru a face ceva în viitor. Asta este, de fapt, rolul premiilor. Și pentru că s-a spus foarte mult, n-aș vorbi despre digitalizare și cyber, dar dați-mi voie alături de, într-o zi de 24 ianuarie, că încă suntem în 24 ianuarie, alături de numele lui Alexandru Ioncuza sau lui Mihail Gogălnicianu, să aduc și numele unei femei, Ecaterina Cocuța Conachivo-Goride, a cărei intervenție, probabil că mare unire nu ar fi avut loc, așa cum o știm, și că în momente de criză ale acestei țări, de foarte multe ori, bărbații de stat au fost și femei. Așa încât, împreună, pentru că avem aici o idee generoasă, avem o echipă foarte inimoasă a grupului Media 1, un partener foarte serios, Institutul Național de Statistică, suntem sub egida Academiei Române, o instituție foarte importantă, reușim să facem lucruri împreună pentru România. Deci încă o dată să ne spunem la mulți ani de ziua noastră astăzi. Mulțumesc!